Lapte de cocos. Wow, cât de frumos! Că am mâncat o mâncare de banane extraordinară. Universul a lucrat pentru noi, fiindcă ne-am tot gândit la mâncărica aia de banane. Oamenii ei se ajută reciproc. Oh, gata! Cine vrea să se căsătorească cu domnul Mohamed? Să fie a treia nevastă. Să fie a treia nevastă? Avem vreo propunere? Și pun mâncarea la grămadă. Da! Le-am povestit băieților mai devreme că noi îl avem pe Hagi al nostru, cel mai faimos, cel mai tare din parcare din România. Mama Liga! Is it ready? It's okay? Okay, so she says that now when you prepare the cassava, we cannot put onion, but breadfruit, they put ready onion. Okay, just we get the flavor when you eat. Okay. Okay, so we can go to see how to prepare, how to strain the coconut, to strain, to put the cassava and the breadfruit. First time, deci acum stricoară ca să rămână doar sucul. Be al dente, we remove in the fire. After that, we strain the water to separate cassava and the water. After that, we put water in the coconut is already red. You see like this. Okay. This is the one Amango is local spoon. This is from material from coconut tea. Before prepare like this. This is the coconut. Okay. How to make a local spoon when stir the stew when you're cooking. The lady or woman in our house or in our society, we use it before coming modern. Until now we use it because there is no chemical. Here we clean also like this. Okay, this we clean very clean. After that, we find some metal To make a hole. Fire. Așa. After getting very heat, we make a circle tube. In Romanian language, we say polonic. Polonic. Polonicu. Polonic. This is upawa. Polonicu. Polonic. Let's take a look here. Ce-au făcut doamnele aici? Lapte de cocos. Wow, cât de frumos! Super! Vezi cât de alb este? Dai seama că asta conține numai grăsimi din alea sănătoase. Și după aia o spală în câteva ape și apa aia nu aruncă, o pune tot. Obviously, breadfruit we put. Fierbe într-o zeamă de lapte de They put tomato. Yes? Green Pepper green? green pepper. Yes? And the red onion. onion. Okay. They put. It will be the most tasty Yes. food. You will
get you will taste all food we prepare here. That's why you are so happy Okay. here in Zanzibar. You eat every day fresh food and healthy food also. Yes. Every day, if you like to prepare for today, if you like to prepare cassava, we prepare cassava. Or if you want maybe to prepare breadfruit, we prepare breadfruit. Yes. If you want maybe to prepare sweet potato, also we prepare sweet potato. It's open, you have. Okay. Green banana, so this area is green banana. Mă uit la acești copilași, mă gândesc, în calitate de mamă, de părinte, cum ar fi să am atâția copilași pe care ar trebui zilnic să-i hrănesc. Ia gândiți-vă, doamnelor, câtă mâncare trebuie să facă doamnele zilnic să-i hrănească pe acești copilași. Haji, how are you? Are you tired? La salama. No? La salama. Sleep well, sleep well. Yummy, yummy. Oamenii se ajută reciproc. Doamnele, mai mult ca sigur, fac echipă bună, chiar și atunci când gătesc. Shelly, where are you, Shelly? Shelly, this Here. is a breadfruit. Breadfruit. Yes. Yeah, she put saffron powder. What is this? Spicy? Saffron powder. Powder? Bizarre. Saffron. You know? Shofran. Yeah. We say shofran. Saffron. Yes. So when you put, we get the colors. Yes, and taste also. Yes. What fish is this, Jahabakari? This is a white snapper. White snapper. Oh, Yes. it's very good. White snapper. It has white meat. Yes. White snapper. This is the Zanzibar style cook. Would like to live here forever in Tanzania. It's okay. Dacă o să vă uitați în vlogurile noastre anterioare, veți vedea că am mâncat o mâncare de banane extraordinară la restaurantul Bin Jabir, făcută de o fată din partea continentală a Tanzaniei, din Arusha. Frida o cheamă. Ea ne-a dat întâi o mâncare de banane, care a fost extraordinar de bună și de bine condimentată și foarte bună. S-a oferit să ne dea și rețeta, dar n-am mai ajuns să o luăm. Universul a lucrat pentru noi, fiindcă ne-am tot gândit la mâncărica aia de banane și acum o vedem în fața ochilor. Dacă o ieși la călca aia. Ia uitați ce frumos curge lăpticul. Da. Fricoară de pulpă. Ready?
Așa, așa. Era drumul. Perfect, așa. Okay. Okay. For us is, as you know, is the third time when we come here in Zanzibar. Yeah. Also, is the third time when we meet with you. Yeah. Okay. And I want to know for you mostly. You are Muslim, yes? 90% people from Zanzibar are Muslim, or what Yeah, percent? almost How much percent? like 98%. 98%. Yeah, Muslims. Okay. Yeah, too many. Yes. 100. Okay. For you, is it important to don't eat pork meat? Yes. Why? Yes, in Zanzibar, too many people don't eat pork because pork in Islam is haram. It means it's illegal. Muslims are not allowed to eat pork because of high number of virus that are in the pork meat. That's why for Muslims it is forbidden to eat pork. Once you eat pork, then it can cause too many diseases. Too many dangerous diseases can be caused by eating pork meat, and that's why it is completely haram in Islam. And in Zanzibar, I don't even know where you can get pork meat. There's no pork here, or hardly you can find it. And if you find it, then it's very expensive. Because local do not eat pork. We only eat cow beef and other beef, but not cow. But not pork. Yes, it isn't healthy, and also is illegal. Illegal. Yeah, it's unhealthy as well as illegal. Illegal. Okay. Thank you for this answer. Thank you very much. Ok, ce întrebări mai avem, domnule Țule, pentru domnul? Dacă avea porc, mergea berea. After pork, Have you ever eaten pork? I have never eaten pork, and I will never eat pork. Well, as well, beer. I've never drank any. I've never drank any beer, and I've never drank beer. I only drink too much water. Good for healthy. And that's soda. why you are so slim and healthy. Yeah. You see, I'm slim and healthy. I can run 20 kilometers. Oh my God! You are so fastly. Yeah. Strong. Yeah, because I try to live healthily, and I eat healthy food. Normally, I drink a lot of water, and that's why you see, I do have a very big bottle of water, and it's only a little left here. So this is our lifestyle here. You look great. Thank you. Great. You yes. smoke? I don't. No. Deci așa arată un om care nu fumează, nu mănâncă porc și nu bea bere. Așa ca să știți. Modelul domnului Mohamed. But lady? Ladies, actually, I'm married, so I do have one wife, and good news, I do have one baby. Wow. One baby. Yeah. Oh, I'm happy for Thank you very much. Yeah. Congratulations. Nice. Thank you very much. You are a young father. God bless you. I am. Thank you very much. Yeah. Would you like to visit Romania? Oh, I can't wait to visit Romania. I hear about Romania. I meet Romanian, and I really want to go to Romania because Romanians are so friendly, and they are beautiful. Beautiful! Oh, iau și complimente ne face domnul Mohamed. Yeah, they are beautiful like you. Oh, and thank handsome like you. Thank you. Asante, thank you. You know Pinocchio? No, Pinocchio. Do you know Pinocchio? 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 Yeah. No, I don't know Pinocchio. I've never heard of Pinocchio. You haven't heard? I've never heard of it. Oh. We need to tell him who is Pinocchio. Pinocchio is
story, It's a Italian personage, story. Italian personage. Yes. And cum se zice de fiecare dată? Zi-mă altceva. Mereu. Always. Always când mințea, când spunea minciuni. Pinocchio always tell liars. Așa? Yes. Îi Always, creștea always. nasul. And the nose grows up. Bigger. Yes, Yes. grows Yeah. up. Oh, oh. Every day when he say Lies. Lies. Then the nose is becoming bigger. becoming bigger. Yes. And my husband tell you are Pinocchio. when you told us about when you are polite, but I'm trust you because This is Pinocchio. That's Să interesting. fac imaginea mea. you need to read this story. Yeah, Da, I it's really very nice. want. Yes, yes. You can send me this on WhatsApp. Yes, I will I will send go you. Okay, through okay. that. Hakuna Matata. I will send you. Yeah, I can't wait. Have my own houses, like cars, and in Zanzibar, because we are married to many wives, yeah? Yes. If you are Yes, a rich if I know. man. Domnul Mohamed ne spune că vrea să facă mai mulți bani, să învețe o limbă străină care e destul de dificilă și care îi va deschide multe porți. Și așa va ajunge să aibă mai multe neveste. Ce ziceți? Merită? How many? Five? Four. Okay. Now I have one, but I want 3 more to have one. 4. Mereu e mai bine. Mai mult e mai bine, nu-i așa? For what? Yeah, for wives. Beautiful. Wives. Ladies. Only from here, from Zanzibar, or you want white wives? Well, different from different European. places. From different From places. Good for Zanzibar, you. from Tanzania mainland, Uh-huh. and maybe one from Romania. One from Romania. Oh, gata. Cine vrea să se căsătorească cu domnul Mohamed, Să fie a treia nevastă. să fie a treia nevastă, avem vreo propunere? A treia din 4, adică Yeah, nu-i ca so ultima. beautiful ladies in Romania. I'm Yes? coming. I'm Ok. coming. La o parte. See how to steer the Wait a second, because we have a interesting discussion. Wait a second. Few moments. Bacea Habagari, că aveam aici un... Wait. Okay. When you are preparing to come to Romania now? Okay. You will come with us? Well, I can't wait to go with you. Do you want to But- see the snow, the mountains? I want to see everything in Romania. I've heard that there was some, is it dragon or vampires? Vampire. Dracula. Yeah, Dracula. Transylvania. Yeah. So I want to come and climb all the mountains in Romania. You have Black Sea, isn't it? Yes, we have Black Yeah, Sea. I want to come to swim in the Black Sea because I'm a good swimmer. Perfect. Marea Perfect. Neagră, da. Because Black Sea is not so friendly like Indian Ocean. Oh, really? That's Oh, why yeah. we call Black Sea. Oh my God! Yes. So I will only climb mountains in scare, Romania. it will startle you. Oh my Yes. God! No more Black Sea. Of dinner, Dracula eat Zanzibar people. Oh no. Cam în România. Isn't true. It's not true. Ok. Deci îl luăm pe Mohamed să-l însurăm acolo. Dracula, Nu, îl însurăm acolo. Yeah? You will come with us to marry. Yes? I will come with you Okay. to Să-i get married găsim to o nevastă a albă. beautiful Romanian Gata. lady. Mua! Așa. Hai să vedem ce ne zice domnul Jahabafari. Okay, Ok. so she wanted to call you to see how to steer the cassava. Domnule Țure. Okay? She steers the cassava like that. I go there? Yes, you Okay, can go perfect. over there Okay. to see, or you can take it to steer, okay? Hai să luăm în serios, să învățăm să facem mâncărică.
Vezi că e foc. Ia foc? Uite ce râd doamnele de mine. Oh, sorry, sorry. Amestecăm bine mâncărica. Așa? Facem piure sau ce Să facem? nu se lipească. A, așa. Aha. Mama Zanzibar. Haideți, doamnele, să facem mâncărică. Goody de la mea. Thank you. Una e bua. Bua. Oh, it is okay. Ok, Yes. And this? finished. Funica, now just cook it to reduce the juice. You already put the shofran here, no? Yeah, saffron. Shofran. I see the different color. Hapo tena kama ushanini ungefunika. Aha. Aici, ce avem aici? Aici avem- Bananele. Cred că avem... Nu, Banane. peștele? Banane? Okay. Peștele acum. The first he put coconut juice is already cooked me. Now he put the second the coconut juice. This juice they strain the first juice from the coconut. Wow, Don't put earlier, just we keep separate. it's He amazing. put end when you end of the finish to cook. He put the first one juice from the coconut when it's strained. He put now after 10 minutes is already 10 to minutes. get a strong coconut juice taste. I'm so eager to taste this wonderful. Yes, you will Food. taste. I Pole, will taste. Okay. Pole, pole. Pole pole. Ah. Very nice. And this banana, no? Yes, this is a green banana. It continue to cook. What they put inside this? Mlitiani nani? The first is coconut juice. Coconut juice. Yes. Kitunguu kidogo. She put fresh ginger, little Imbir. tomato, Roșii. also red onion, Ceapă. and Oh, coconut juice yes. and salt. Salt. Yes, She said. salt. Now she continue to cook to come in to be soft. So, yes. After that, then he stir. If you care to continue to cook, they continue to cook. After that, he put the last coconut juice to keep well to get a strong taste. Okay, Jaha Bakari. Yes. The women we use Yes. the coconut milk Yes. juice Yes. in different meals. Yes. Different. Yes. We use coconut juice for different meals. Yes. If you prepare rice, we put coconut juice. Oh my God. Okay. Deci în orice fel de mâncare Da. pun și Okay. Pun Fresh lapte de coconut. cocos. We put. If you prepare tori vegetables, the leaf from leaves. Okay. Sweet leaves. L-am lăsat puțin pe domnul Jaha Bakari să țină companie doamnelor, să iasă mâncărica bună acolo. Și haideți să vedem care e atmosfera aici, pe ulița Satului Ciani. Ia uitați de copilași frumoși. I-ați mai văzut și într-un vlog anterior. Îi mai arătăm și acum, de câte ori avem ocazia, cât vom fi aici în Zanzibar. E microfonul pornit. No, Hakuna Matata, don't worry, be happy. Da, și ne privim unii cu alții, ne admirăm. No, nu-ți fac nimic. Da, fiecare cu curiozitatea lui. Da, Ei zic, uite, un muzungu. muzungu aici, am un intrus. Iar noi spunem, mamă. Oricum, spre deosebire de prima oară când am venit aici, am filmat, acum oamenii sunt mai relaxați, cel puțin așa simt eu, mai zâmbitori și sigur au vorbit cu, mai ales că am fost la șaman, la doamna pe care v-am arătat în vlogul anterior, șefa satului, primărița, doamna primar.
Da, și vă dați seama că sunt și ei mai încrezători acum, că nu Da. suntem... Oricum copiii s-au mai plictisit, că de când tot face mâncare, Da! Eu le spuneam domnilor și doamnelor mai devreme, cum ar fi, mă puneam în postura femeilor care trăiesc aici, cum o fi să ai atâția copii, să le facem fiecare zi de mâncare, dimineața la prânz și seara. Mama, Zanzibar is coming! Attract you with your kanga dress. Kanda dress. Kanga. Kanga. Yes, Să nu kanga uit, dress. kanga. Asta Kanga, este yes. hanga, un veșmânt kanga. Yes. tradițional, popular, de din Zanzibar. When you eat in the, Zanzibar style, Yes. the male and the female, they eat different. Okay? Yeah? Sometimes, if you are a family in the house, Yes. you eat it together with your family. Yeah. If you participate at the village, for Zanzibar style, for that village, there is 10 house. They collect together your food. One house they cook cassava, other house they cook breadfruit. Ah, They bring together, they collect, we eat together. All foodies. this Okay. For female different and male different. Also children is different. oh, Okay. interesting. Yes. This style we use Zanzibar. You use this I don't know how To collect to collect all the people go together. okay together weekly or daily? Every day. Every day. Yes. Oh my god. Deci oamenii ăștia se adună în Every fiecare day. zi. Yeah. O mămucă face casava, una face, nu știu, Sometimes, Și pun mâncarea la grămadă. da. I sometimes. saw earlier Yes. Muhammad Muhammad, and yeah. another people. Yes. They went to pray. Yes. How many times per Per day? day, Muslim they pray for 3 times. 3 times. Early morning. The morning? Oh, sorry. No? 4. 4. Yeah. Early morning. 12:30 Yes. we pray. 4:30 we pray, and 8. Din 4 în 4 ore. Thank you, Jahabaka. Okay. Thank you for all. Asante. Hai că avem un cameraman nou. Okay. Okay. Do you see Haji? Yeah. Okay, Haji, stay here. Okay, I will stay here between these guys, Mohammed and Haji de Zanzibar. Le-am povestit băieților. I will talk in Romania. Few moments. Le-am povestit băieților mai devreme că noi îl avem pe Haji al nostru, cel mai faimos, cel mai tare din parcare din România, cel mai tare fotbalist și s-au amuzat foarte tare. Aici sunt o grămadă de Haji, cum avem aici pe băiet. Și l-am întrebat dacă îi place fotbalul și a zis că da. Numai că domnului Mustafa nu-i place fotbalul, nu se uită la televizor la fotbal și i-am spus că are o nevastă norocoasă. Ok. Let's talk. All right, no problem. Do you have any curiosity Of about playing- us, about the European people who come here in Zanzibar? A lot. Tell us. Tell us. Well, actually, we really like European who come to visit, as well as to stay in Zanzibar. As firstly, they are one of the income sources in Zanzibar. As you know, like in Zanzibar, we depend on tourism, Yes. and tourism is the most important economic sector in Zanzibar. So the coming of tourists in Zanzibar, Europeans in Zanzibar, is one of the most welcoming thing right here in these islands. Like myself, I'm a tour guide, so the coming of European makes me smile.
makes me happy. And if they don't come, if they stop coming to Zanzibar, then it means that I'm getting sad and I'm becoming poor. Well, As I can cultivate, I can farm, I can, do any, physical job. yeah, So my talent is, talking, speaking, explaining, you are a good meeting new spoker. people, explaining my environments, all that. So you keep on coming, European, to Zanzibar. Come to Zanzibar. Come to Zanzibar. Come Hakuna visit Zanzibar, matata. Habibi, hakuna matata. Habibi nakupenda. Nakupenda, Nakupenda, Habibi. no? Și pe arabă și pe swahili. Și în română zicem te iubesc. Vă iubesc. Vă iubesc. Așa. When you can see Yeah. European people, Muzungu, how do you call European? Muzungu. Well, we call them Muzungu. Muzungu. You can when you can see Muzungu, you see the bankomat. So Am I now right? it is ready. Yeah, Yes. So you can 50%, right? 50%. Yes. also to see. Yes. Yeah, once we see European, that's the bank. Bankomat. A lot of money. Yeah, a lot of money. Yeah, in Europe, I think they receive a lot of money in terms of their salary. But right here, our salary is different. Even though they do have a lot of taxes, but still, coming to the estimation, then what they receive is even more compared to what we receive in Africa or Zanzibar in general. So once we see Muzungu, then it's like I have seen a bank. Pin code, A pin code. bank, pin code. Pin No. code, eh? Only you need to use Visa the card. pin code. Visa card, eh? Pin Muzungu, code, bancomat. password. Come here You can come to to see how enjoy. to prepare ugali. Ok. Acum venim Jaha Bakari. Hai să mergem. Come to see how they are preparing the food. Hagi a obosit al nostru. Okay. Okay. So now, the mama is ready to teach us how to prepare ugali, how to cook ugali. Mama Africa. Yes, Mama Yes. Zanzibar. Mama Zanzibar. Yes. Okay. Okay, mama, now you can start. Anza kupunguza maji. Mama Lau. Mama Zanzibar. As you see, The water Here was is very- boiled. Was yeah. boiled. Yes. yes, very hot. Very hot. Now, the flour is already strained. What flour? What kind of flour is here? White flour, unga wa sembe. Bugala sende. Oh, Unga wa sembe. I don't know what means. The flour from the maize. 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 What means maize? Maize. Mohamed. Corn. Corn. Porumb. Porumb. Asta e făină din porumb. Le spuneau, nu știi, Da. că e albă. Popcorn. Popcorn. Yeah. Popcorn. Corn flour. Maize. Corn flour. Corn.
S-a făcut târziu. Da, nu știu, cred că am stat 2 ore aici. Avem vreo 2 ore. Care 2 ore? Da? Nu știu, dar a trecut timpul Zi 4. foarte repede. Ei, și acum vor să răcească, probabil. Mama Africa. Zanzibar. Mama Zanzibar. Mereu greșesc. E din mititei, mă, că e bine să-i drăgărești pe toți. Mama Zanzibar. Știi ce e frumos? Mișto scaunul. Uite, da, foarte drăguțe. Mititel așa. Uite, știi cum s-au așezat și stau cu minții aici. Da. Cum stă Tiger. Da. Și așteaptă să-i cheme mămicile lor. Hai copii, haide să mâncăm. Cei mai ascultători copii pe care i-am văzut vreodată. No problem, Hakuna Matata. Uite ce s-au pregătit ei să ia lingurițe. Nu, el a luat. A, el a luat? Stai să-l ajut dacă e. A luat șervețele și lingurițe. Și se uite aici, am o bobulină mică, drăgălașă. Cu mințică. Now you will come here. Take for each food to taste to know the flavor. Okay. Okay. Yes. Okay. You wash your hands. I wash my hands. Okay. Okay. Hai să spălăm mânuțele acum. Hai, spală-te. Thank you, Haji. Thank you very much. You are famous now. The big Haji. Ține Ok. Hawa sasa wanachukua sahani wanachukua hapo Ei, asante sana Haji. Yeah. Okay, now you can remove, come here. You stay Zanzibar style like here. After finish, okay? Okay. We sit like this. Okay. Then you eat, we use hands. Only hands. Okay. Okay. Breadfruit, shelly. Shelly. Yes. Come to... Unde ești? Shelly. Shelly. Gustăm mai întâi Shelly. Little. Oh. No, so much. I want only to taste. Yes. Kidogo tu, Sherifa. It's okay. It's okay? It's okay. Yes, because I want to eat all the children. Okay. For us, only to taste. Okay, Yes. now, Okay. For shelly. Okay. Shelly. Așa. Oh, this is local stew. We can put, White fish. yes, white fish. Only one little piece. Okay, A little piece. little piece. Okay, funika kwanza. Hai să luăm din sosulețul ăsta. Oh, puțin. I want to chakula for you, for all of these children. Yes? Okay. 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 Also, we have this cassava. Cassava, yes. Okay, in coconut milk. Oh, yes, coconut sauce, you know. Coconut sauce. Yes, coconut juice. Juice. Yes, Fresh coconut juice. yes. Thank you. Okay. Thank you, Mama Zanzibar. Green banana. Green banana. Green banana. Give me one because I don't want to mix. Green banana. Ok. Deci avem așa. Avem Cassava. this is Breadfruit. okay. Ready fruit, cassava, Yes. tomato Yeah, sauce yeah. with White fish. white fish. Yes. 3 kinds of meal. Yes. And also we have
Green banana. Green banana. Yes. And This is Toriro. Toriro. Yes. Oh. This spoon is very big. Okay. And also we have 2 Also more Kisambu. kisambu. Yes. Coconut, cassava leaves. Cassava leaves. Yes. A lot of food. Ugali polenta. Yes. Mamaliga. Thank you. You have to wash your hands first. Yes, I wash my hands. Yes. Ăștia mici râd de mine, fiindcă mi-am luat o linguriță. De obicei îmi place să mănânc cu mâna, dar nu știam cum să mănânc eu mâncărica asta așa moale cu mâna. Însă, domnul Jaha Bakari tocmai ce mi-a arătat. Jaha Bakari mănâncă cu mâna, așa cum obișnuiește When you eat, un zanzibarez. hands like this. I will try like you. Avem aici, cum se numește? Zanzibar style. Zanzibar style, yes. Bakatia. Am uitat cum se numește mâncarea asta. Tell me, what? Bready fruit. Așa, bready fruit. Pentru prima oară o să-mi pun o dorință. In coconut. Are o consistență ca de banană. Cum am mâncat mâncărica aia noastră de banană la Frida, drăguța de ea, așa este de bună asta. Asta e foarte bună, very good, very tasty. Aici avem peștele acela făcut, ați văzut, la oală, la foc, cu sos de tomate și ce mai fi bunătăți. Foarte bun. Și aici avem cassava. This is cassava, yes? Yes, cassava. Cassava, la fel are o consistență, cum e și jackfruit-ul. Fructul acela mare, cu consistență de carne, atât de consistent este. Și domnul Jaha Bakari ne spunea că îi ajută foarte mult digestia, toate aceste bunătăți. Și nici nu ar avea cum să nu fie așa, fiindcă ați văzut că mănâncă în general vegetale, legume. Polenta lor, asta e polenta lor. Vrei să guști un pic? Hai, te rog frumos. Nu știu cu ce să o asemui. It feels like rice in my taste, yes. I don't know, how do you feel? Se aseamănă cu orezul. Și asta nu mai știu ce mai este. Frunze de cassava. Frunze de cassava. Frunze de cassava seamănă cu, la gust, cu spanac. Iar aici avem tot frunze. Nu mai știu de care. And this one? Toriro. Toriro, dar toriro. The leaves from sweet potato leaves. Sweet potato leaves. Frunze de cartofi Frunze de la dulci. cartofi dulce, da. Hamna Shida. Acum și, da? Și acum să lăsăm și copiii să mănânce și ei, sărăcuții, că se uită. Ciucurelule, cam to eat. Hai, te rog frumos să mănânci și tu, să vezi tu cum e. Haide, nu fi. So, have you tasted kisambu? Kisambu, yes, I tasted How all do you of them. feel the taste? I like more this than this. Yes. Măi, drăgălașule. Cred că așa le e și lor foame acum. Că le faci poftă. Păi cum să nu le fac poftă? Uite cum se uită la mine, parcă am văzut maimuța. I-aș lua acasă pe toți dacă ar fi după mine, să mă joc cu ei.
Hakuna matata. Leave Mama Zanzibar. Zanzibar. Wakaribisha Zanzibar yetu hakuna matata. hakuna matata. Wedding. Yeah, like a wedding. Yeah. Pa frumoasă! Pa frumoșilor! Pa frumoșilor! V-am prezentat viața satului de aici din Zanzibar. Ați văzut câtă energie este aici. Frumoasă, oameni buni, oameni care trăiesc simplu și se bucură de viață. Așa arată. Nakupenda! Vă iubesc! Vă iubesc! Bravo! I love you! Ne luăm la revedere de la junglă, de la oamenii aceștia frumoși care ne-au făcut să ne simțim extraordinar de bine în prezența lor. Și acum noi continuăm drumul nostru. Goodbye, Nakupenda! Asante! Doamna șaman, la revedere!